Dacă sunteți pentru prima oară pe canalul Mașini cu Luci Popa, să știți că eu am mai făcut odată review la Kia Sportage, doar că era versiunea Hybrid GT Line Full, era vreo 43.000 de euro. Astăzi avem o versiune ceva mai accesibilă. 22.003 euro este prețul de bază cu rabla, dacă vrei, o Kia Sportage simplă, echipare urban, benzină manuală. Dacă vrei versiunea mild hybrid, ei bine, mai costă încă 333 de euro. Și pe lângă baterie și pe lângă, o să detaliem tot ce primești, imediat o să detaliem tot ce primești de versiunea de bază pe benzină și versiunea mild hybrid. 333 de euro, da? Bun, dacă o vrei pe asta, cum avem noi aici un urban cu ceva dotări pe ea, este 23.648 de euro cu TVA inclus, adică un preț mai mult decât decent și decât corect. Și o să vă arăt de ce asta este Kia Sportage pe care eu mi-aș cumpăra-o, minus sistemul mild hybrid. De ce? O să vă explic imediat, dar la 23.000 de euro e o mașină echipată corect. Și încă un detaliu, echiparea mild hybrid, că de acesta este de fapt principalul subiect al acestui clip. Pe versiunile mild hybrid, Kia a implementat transmisia IMT, Intelligent Manual Transmission. Tu, ca șofer, nu mai ai nicio legătură cu ambreiajul. Pedala are un actuator electric care îți cuplează ambreiajul. Și da, poate o să credeți că ce e mare scofală? Este mare scofală pentru că se conduce total diferit față de o cutie manuală normală. Și noi aici, la Mașini cu Luci Popa, am testat-o și răstestat-o ca să vă prezentăm vouă. Hai, nu mai lungim. Mulțumim Kia pentru mașină. Dacă vreți o mașină rulată, mergeți la iDrivers Bucharest, vă aduc orice mașină. Nu există scuze pentru iDrivers. Intro. Înainte de clip, trebuie să reamintim Car Vertical. Car Vertical este o platformă de verificare a seriilor de șasiu pentru mașinile second hand. Dar există cazuri în care Car Vertical îți dau toate informațiile cu privire la o mașină și există cazuri în care Car Vertical nu au chiar toate informațiile despre mașină. Dar trebuie să recunosc că este un instrument care este destul de bun, dar pe lângă acest instrument mai există și alte. Verificarea mașinii de către tine, verificarea mașinii de către un mecanic, de către un expert sau de către mine dacă vrei să îți verifici o mașină și să-ți o și filmezi. Dar nu uita, Car Vertical mă ajută pe mine, aveți referral code în descriere și în primul comentariu. Aveți 10% reducere dacă folosiți referral code-ul meu și cu fiecare raport Car Vertical cumpărat prin referral code-ul meu, o parte din bani se vor duce către mâncare pentru animalele din adăposturile de animale. Acesta este unul din motivele pentru care am ales să colaborez cu Car Vertical și voi filma atunci când voi cumpăra mâncarea pentru animăluțe. Și acum, hai să revenim la clipul nostru. Spre deosebire de Hyundai Tucson, unde nu poți să-ți iei 150 de cai benzină manuală și 150 de cai mild hybrid manuală, nu poți, pentru că 150 de cai e doar benzină pe Tucson. La Kia Sportage poți. 333 de euro este diferența și primești în felul următor: sistemul mild hybrid de 48 de volți de la Valeo cu vreo 16 cai putere. E bine, e un starter generator în locul alternatorului, te ajută la coasting și reduce consumul de carburant cu 0,2 litri la 100 de km. Păi dacă mergi tu mai încet, 0,2 litri îi scoți fără nicio problemă. Mașina mai primește și sistemul acesta IMT, Intelligent Manual Transmission, cu ambreiaj cu actuator electric. Dar toate astea la partea de condus. Dacă nu aveți răbdare, puteți dați skip până la partea de condus să vedeți acolo cum se conduce. Dar, ei bine, toate aceste sisteme, dar era o ciocănitoare, dacă n-ați auzit-o. Toate aceste sisteme adaugă 45 de kg la greutatea mașinii și portbagajul scade cu 29 de litri, de la 591 la 562 de litri. 30 de litri poate contează pentru o familie, nu știu ce, dar totodată pierzi opțiunea de a putea alege roată de rezervă de dimensiuni reduse, pentru că ai bateria acolo. Avantajul este că ai impozit mai mic și că parchezi gratuit în București dacă ai mașina înmatriculată pe București. Decizia este exclusiv a voastră, dar eu aș alege un preț mai mic cu 333 de euro, un portbagaj ceva mai mare, plătesc impozitul de încolo și cu parcarea mă descurc. În rest nu există nicio diferență. A, da, și aș merge și pe un ambreiaj normal, vedeți la proba de condus, și pe greutatea ceva mai mică cu 45 de kg. Dar acum depinde de voi.
Mașina asta are opționale de 1300 de euro, care o fac mai mult decât decent dotată și echipată. Hai să vedem așa. Scaune încălzite față și volan încălzit. Pachet care costă doar 189 de euro. La alte mărci cât costă scaune încălzite și volan încălzit pachet? Nu are pachetul de navigație. O să explic la interior cum stă treaba cu navigația și cu bordul, pentru că e foarte, foarte interesant bordul. Are pachetul climă, climatizare automată, 317 euro. Ok, deci nu are aer condiționat simplu și mai are apărătoare de noroi care costă 29 de euro și senzor de parcare față-spate 356 de euro. Și mai are vopseaua care costă 420 de euro indiferent de model. Gata, 1300 de euro de opționale și ai o mașină echipată cu scaune încălzite, volan încălzit, tempomat, sistem mild, hybrid și o grămadă de alte chestii. Apple CarPlay, Android Auto, faruri full LED, deci n-ai ce să mai pui pe ea. Tot ce vedeți pe această mașină și nu este pe această listă pe care am menționat-o eu, înseamnă că vine în standard pe mașina de bază. Eu aș mai tăia clima de aici și aș lăsa-o la 23.300, aș mai tăia sistemul mild hybrid și uite așa mi-aș lua un Sportage manual echipat mai mult decât decent cu 23.000 de euro în cap. Și încă o chestie. Clipul meu cu Sportage hibrid are o oră. Noi aici ne concentrăm pe diferențe. Pe diferențe între versiunea de top, versiunea de bază și cutia aceasta. Și acum hai să intrăm în pâine. Una din diferențe este că pe primele două nivele de echipare nu poți avea farurile LED adaptive. Avem faruri LED simple, lumini de zi cu LED, avem semnalizări cu back incandescent și Urban, echipare de bază, este singura pe care nu poți să pui deloc proiectoare de ceață. Jantele pe 17 sunt în standard. Nu ai nevoie de jante mai mari, nu poți să pui jante mai mari, sunt cu accente negre, foarte bine. 17 inch, pe echiparea următoare style, tot pe 17 vin. Iar frânele, discuri ventilate 320 mm pe față și 300 pe spate, vin în standard indiferent de echipare. Adică poți să-ți iei GT Line, poți să iei plug-in hybrid, poți să iei full hybrid, ai aceleași discuri pe toată gama. Garda la sol 170 mm indiferent de versiune. Nu poți avea tracțiune integrală pe motorizările de 150 de cai putere și pe dieselul de 115 cai putere. Rezervorul la termice și mild hybrid, evident, pentru că mild hybrid eu o consider termică, pentru că e doar un artificiu de electrificare, nu este un hibrid adevărat, cu toate că e trecut hibrid 0.1 în talon. 54 de litri la hibride, adică HEV și PHEV, sunt 52 de litri și nici nu poți să pui diesel, deși mașina asta vine cu motorizări diesel și are aici un mic decupaj pentru AdBlue, pentru atunci când o cumperi diesel. Eu vreau să testez una diesel pentru că s-ar putea să aibă un consum excelent. La spate nu există nicio diferență în ceea ce privește stopurile. Evident, în funcție de echipare, de exemplu GT Line are altă bară spate, nu contează asta. Ei bine, nu avem diferențe la stopuri, ștergătorul este tot ascuns cum era el de obicei și la GT Line și la celelalte modele de Kia Sportage. Îmi place că avem accentele cromate, se potrivesc bine cu culoarea asta care se numește Experience Green. Și da, senzorii de parcare față și spate costă în plus, dar camera de marșarier vine în standard. Așa că dacă n-ai nevoie de senzori, poți să mai economisești 300 de euro și la senzori. Să o iei cu 22.700. Hai că tăiem totul de pe ea. La portbagaj am spus, pierzi 29 de litri față de versiunea pe benzină și pierzi și opțiunea de a avea roată de rezervă, pentru că aici se află bateria de 0,4 kWh, bateria sistemului mild hybrid pe 48 de volt. Dar, hai să vă arăt o chestie mișto. Odată, portbagajul poți ține așa că mai ai spațiu de depozitare aici, are și opritor. Totodată, la versiunea de bază, puncte de ancorare, priza de 12 V și cârlige pentru plase, lumină și banchetă rabatabilă de la clanță. Mă rog, se zice clanță? De la clapet. Și chiar dacă ai versiunea de bază, tot ai bancheta cu șezut rabatabil în spate. Foarte mișto. Păcat că nu poți să pui USB-uri în spate, dar ai aici locul unde centura stă atunci când rabatezi bancheta, ca să nu ți-o prindă când o rabatezi la loc. Și să închidem. Pe versiunea de bază Urban nu poți avea geamuri fumurii pe spate și nu poți avea, din câte am înțeles, lunetă încălzită, dar nici nu-mi dau seama de ce. Aoleu, acum... Ok, acum chiar doare. La versiune cu scaun reglabil manual ai rotiță, din păcate. Mi-ar fi plăcut să am mâner, să pot să reglez eu cum vreau. La versiunea Urban nu poți avea scaun pasager reglabil pe înălțime. Da, nu mă deranjează că eu stau la volan. Ce nu mai poți avea la echiparea de bază Urban? Buton de pornire motor, cheia este una tradițională de tip briceag și nu poți avea padele dacă alegi cutia automată 7 DCT.
Adică poți avea cutie automată, o schimbi de la mâner, în schimb nu poți avea padele. Și acum o să vină lumea și o să spună: păi stai băi Luci Popa, că nu poți să schimbi manual nici de la rotiță, că Sportage-urile automate au rotiță. Ei bine, echiparea Urban nu are rotița pentru selectarea transmisiei. Nu, are un levier tradițional. Deci dacă ții 7 DCT Urban, primești levier ca să poți să schimbi treptele. Că dacă ai echiparea de la Style în sus, primești rotița și schimbi treptele de la padele. Oglinzi rabatabile electric, versiune de bază. Bine, standard, nicio problemă. Apropo, Kia oferă aceeași garanție de 7 ani și 150.000 de kilometri, garanție care a consacrat-o, și promite 5 stele la testele Euro NCAP, cu toate că mașina asta nu a fost testată nici la Euro NCAP, nici la testurile la anului. Rămâne totuși de văzut. Și pentru cine n-a fost atent la clipul cu Sportage-ul hibrid, tot în Zilina la Slovacia este făcută și tot pe platforma M3 ce o împarte cu Hyundai Tucson este făcută. Și tot este versiunea scurtă. În Asia și în America există o versiune mai lungă, pentru că acolo sunt copiii mai mari, eu știu. La fel ca și Sportage-ul hibrid, și Sportage-ul de bază are antifonare la capotă și băți în loc de amortizori. Dar are și capota vopsită pe interior, spre deosebire de un Mercedes de 156.000 de euro pe care o să-l prezint eu probabil peste vreo 2-3 săptămâni, când o să primesc verde să-l postez. Bun, și încă un detaliu interesant. Așa de repede scoți filtrul de aer, așa de repede îl închizi. Nici nu mai trebuie să te mai duci tu la serviciu să ți-l schimbi ei, să-ți ia manopera, când poți să-l schimbi tu în 20 de secunde. Motorul este același 1.6 SmartStream, bazat pe vechiul 1.6 TGDI, cu 4% mai puternic, cu 5% mai eficient, cu 12% mai puține emisii. Nu mai intru în detalii adânci, vedeți clipul cu Sportage-ul hibrid. Motorul la bază este același, ca să nu mai lungim și acest clip. Versiuni 150 de cai benzină, 150 de cai mild hybrid, 180 de cai mild hybrid. Aici noi avem versiunea de 150 de cai putere la 5500 de rotații pe minut, cuplu 250 Nm între 1400 și 4000 de rotații pe minut, și indiferent că ai versiunea pe benzină simplă cu manuală tradițională sau versiunea mild hybrid, care e cu 45 de kg mai grea, dar are și boostul acela electric, performanțele sunt aceleași. 10,3 secunde până la 100 și 189 de km pe oră viteza maximă. Dar câștigul de 0,2 litri la 100 de km de consum de carburant îl ai pentru că mașina face coasting. Oprește motorul, face coasting, ai un boost electric, consumă mai puțin. Practic în oraș te-ar ajuta cel mai mult acest tip de sistem. Iar cutia aceasta manuală cu actuator electric, practic ce poate să facă ea? Poate să îl oprească mai devreme și să îl pornească ceva mai târziu decât faci tu la o manuală normală și să-ți salveze și mai mult carburant. Dar la 0,2 litri mai merită? Pe autostradă, la 130 de km la oră, mașina rulează la mai puțin de 3000 de rotații pe minut, ceea ce este mai mult decât decent pentru un SUV. Le-au lungit treptele foarte mult în ultima perioadă la SUV-uri, pentru că au devenit mai eficiente, whatever. Ei bine, manuala este cea care are ultima treaptă, cea mai scurt. Urmează plug-in hybridul, dieselul cu manuală, iar modelele mild hybrid cu 7 DCT, fie că sunt benzină, fie că sunt diesel, au treptele la fel de lungi și amândouă sunt cele mai lungi din gamă. Deci, practic, dacă vrei să rulezi la durația cea mai mică pe autostradă, alegi o versiune mild hybrid 7 DCT. V-am arătat scaunul pasagerului fără reglare pe înălțime. E bine, la șofer avem reglare pe înălțime, el se reglează manual, tot de la rotiță. Scaunele sunt bune, adică confortabile, susținere laterală au, nu am ce să le reproșez. Pentru niște scaune de bază sunt peste ce oferă o concurență germană din 3 litere. Nu mă refer la BMW, mă refer la VAG. Bun, deci n-am nimic de obiectat în ceea ce privește scaunele. Ba chiar șezutul este destul de moale. Ba da, am ceva de obiectat. Tetiera este destul de rigidă. Altceva, materialele la versiunea de bază Urban pe uși sunt tari. La versiunea GT Line și la versiunile ceva mai dotate avem materiale moi. Altă chestie, pe bord materialele sunt moi, doar că pe uși le-au întărit. În rest, volanul, spre exemplu, foarte mișto. Volan de piele cu toate comenzile de care putea vreodată avea nevoie. Volanul acesta vine în standard. Ok, nu e cel teșit de pe GT Line, dar acesta este volanul standard de pe versiunea cheală, cum s-ar spune. Și cam așa arată și materialele. Frână de parcare electrică aici au pus-o la toate versiunile de Sportage și au să o păstreze și pentru versiunea de bază, adică frumos din partea lor. Acestea ar fi primele diferențe între un Sportage de top și un Sportage de bază.
Despre infotainment vom vorbi la final, despre tablou de bord și infotainment, pentru că tabloul de bord e absolut fabulos. Hai să vedem aici. Butoanele sistemului de climatizare sunt butoane fizice, absolut toate de care ai putea vreodată nevoie, dar nu ai acel sistem de comutare între climatizare și scurtături pentru sistemul de infotainment, pentru că sistemul de infotainment are propriile sale scurtături. Nu contează. Asta înseamnă că acum ai și un ecran în mijlocul butoanelor, unde poți să vezi temperatura, ventilația și așa mai departe. Ai toate butoanele fix aici unde trebuie, le găsești foarte ușor. Ai auto pe 3 trepte și ai și climatizare în spate. Ai climatizare pe 3 zone pentru doar 300 și un pic de euro. Eu tot aș merge pe versiunea de aer condiționat manual. În primul rând, aș vrea să văd cum arată o versiune cu aer condiționat manual și nu cu climatizare, dar dacă vreți climă e doar 300 de euro. Bun, urci la obiect. Hai să continuăm așa. Deci, la versiunea cu transmisie automată și rotiță din aceea, scaunele încălzite și volanul încălzit erau aici. Da, și mi-am uitat telefonul la încărcat pentru că, na, oricum Apple CarPlay e wireless. Dar le aveam acolo. Și aveam USB-urile și priza tot acolo și avem wireless charging aici. Și evident rotița aceea, restul de butoane pe consolă. De aici vedem că ele sunt puse ergonomic, nu avem ce să îi reproșez. Îmi place că avem auto hold la manual, foarte ok. Hill descent control, senzor de parcare și cameră spate. Senzor de parcare vine pe opțiune, hill descent control standard, auto hold standard și drive mode, evident, în standard. Altă schimbare se referă la toată consola, de fapt, nu numai la suporturile de pahare, pentru că suporturile de pahare sunt altfel și au acel sistem de plastic ce iese și se transformă dintr-un suport de pahare mare într-un suport de pahare mic. Și mai aici avem un spațiu de depozitare înainte să ajungem la cotieră care glisează și care are suficient spațiu. Deci cam așa stă treaba. Tot ce înseamnă infotainment, climatizare, spații de stocare, consolă centrală până la cotieră, totul diferă între un GT Line Full și această versiune Urban. Asta nu înseamnă că pe Urban nu ai dotări sau nu sunt amplasate corect și ergonomic, doar că evident diferă destul de mult. Și apropo de materiale, mai avem și acest material texturat care dă destul de bine pentru o versiune de bază. Și acum hai să vorbim despre tabloul de bord. Dacă vă uitați pe configurator sau pe broșură, veți observa că există 3 variante de sistem de infotainment pe toată gama Sportage. 4 inch cu 8, 4 inch cu 12 la sistemul de infotainment și 12 cu 12 cu sau fără navigație. Deci 4 în total, dar 3 variante de dimensiuni. Și atunci, dacă noi avem 8 aici, care este singurul sistem de infotainment disponibil pe Urban, de fapt cred că poți să spui și 4 cu 12 pe el, dar ăsta de 8 vine doar pe Urban, nu vine pe Style, deci nu vine pe altă echipare versiunea de 8. Și ăsta e mare. Unde e versiunea de 4 cu 8 pe care o găsești în standard? Ei bine, fiți atenți aici, că asta este absolut fabulos. Și la prima vedere pare că avem un ecran de 12 inch, dar nu avem, pentru că ecranul de 4 inch este acesta. De fapt, trebuie să o închid ca să se vadă mai bine. Acela este ecranul de 4 inch și în jurul său este un panou iluminat, backlight, cum s-ar spune, cu mare Dacia Spring, similar cu mare Dacia Spring, care proiectează viteza și turația în stânga și în dreapta pe stil ceva mai vechi, dar nu e display, e efectiv un panou. Și dacă pornim motorul, e în viteză. Știi ce? Ar trebui să pornească și în viteză, pentru că decuplează, de fapt nu decuplează electronic ambreiajul dacă mașina nu e pornită. Asta e un lucru de spus la proba de condus. Bun, și dacă vrei să o turezi, ai așa și soft limiter și se aprind acele dungi roșii. Dacă schimbi pe sport eco normal, nu e nicio diferență. Acela este ecranul de 4,2 inch și în stânga și în e doar un simplu panou iluminat care mai proiectează niște informații. Dar arată a display de 12,3 inch și este o soluție de compromis de reducerea costurilor foarte, foarte bună. Poate păcăli pe câțiva, poate păcăli. Deci nu e un display întreg. Interesant, foarte, foarte tare. Ce mai e de zis? Nu mai e nimic de zis. Iar acesta este sistemul de infotainment de bază de 8 inch, care vine doar pe versiunea Urban și care este singurul din gamă care are Apple CarPlay și Android Auto wireless. Restul sunt prin cablu. Deci doar pe versiunea de bază au pus CarPlay wireless, doar pe Urban. Interesant. 8 inch fără navigație, cu scurtături în stânga și în dreapta, butoane de volum și de tune.
Dacă vrei să intri în meniu, poți să editezi widgeturile, ai toate meniurile. Dacă apeși pe hartă, te duce pe Waze, te duce la Apple CarPlay, de exemplu. Dacă apeși pe Apple CarPlay, te duce la meniul principal de Apple CarPlay. Telefon, media, setări, sau dacă vrei toate meniurile, ai telefon, media, setări plus quiet mode, să se audă muzica încet și doar în față, notă vocală, radio și e un sistem de infotainment simplu. L-ați văzut și pe Kia Picanto, l-ați văzut și pe alte modele Kia prestate de mine, setări pentru climatizare, setări pentru sunet. Nu avem sistemul de sonorizare, cred că era Harman Kardon pe Sportage. Conexiunea telefonului, afișaj la afișaj, lumină albastră, buton, poți să selectezi butonul acesta de scurtătură, eu l-am selectat pentru proiectare de pe telefon. Butonul de pe volan poate fi mod confidențial, schimbare dispozitive hands-free, notă vocală quiet mode, v-am spus ce înseamnă quiet mode mai devreme, sau nu există. Deci practic au irosit un buton pe volan pe care îl puteau folosi cu alte chestii, nu știu, să dai pe Apple CarPlay, să faci alte chestii. Da, ok, să respingi apelul telefonic, aici poți să înțeleg, dar îți apare pe ecran oricum să poți să respingi. Puteau să folosească alte scurtături pentru el. Setări generale, Wi-Fi, whatever. E un sistem de infotainment ok, se vede bine, merge bine. Trebuie să vadă și Apple CarPlay-ul. Aici am singura bubă la Apple CarPlay, da, este full screen, da, răspunde bine, însă fiind wireless, la fel ca la Hyundai i20, la fel ca la Kia Picanto, mai face figuri și se deconectează din când în când. Na, e ok, se mai deconectează din când în când. Dar în rest e foarte bun, merge bine. Mi-ar fi plăcut să fie pe cablu sau să măcar să am această opțiune, dar nu o ai. La fel ca la Picanto, nu ai această opțiune să fie pe cablu, toate sunt. Și dacă vreți să ascultați o melodie mișto, ascultați-o pe asta. Gata, acum mergem să conducem noua Kia Sportage IMT, dar înainte de toate, hai să vorbim. Poziția la volan bună, ți-o găsești ușor, la fel ca la Sportage Hybrid, cu scaune electrice. Nu e asta o problemă, vizibilitatea e la fel de bună, oglinzile sunt la fel de mari, oglinza centrală la fel de mare. Deci nu intrăm în asemănări, intrăm doar în diferențe. Ok, am spus diferențele la scaune. Înainte de a pleca la drum, neapărat testul cu decibelmetru. A scos 62,4 media la 80 de km/h pe același traseu pe care fac eu acest test, cu 64,5 maxima. Ei bine, Sportage-ul Hybrid GT Line e un pic mai bine antifonat. La 80 de km/h a scos 61 și deocamdată în clasa asta compactă SUV non-premium e cea mai tare. Ei bine, Sportage Hybrid 61 cu 65, media maxima la 80 la oră. Urmează Mazda CX-5, 61 cu 7 media, 64 maxima. Urmează asta, Sportage-ul Urban Mild Hybrid 62,4 cu 64. De fapt 64,5 are CX-5 și 65 are Sportage Hybrid-ul. Și ultima, din câte am testat eu până acum, 62 cu 5 media și 66 maxima Hyundai Tucson Plug-in Hybrid. Deci cam acestea sunt. O să vă promit că fac un Google Sheets cu link să vi-l arăt, să vedeți toate valorile pe care eu le-am testat până acum. Să aveți acolo o idee despre cât de antifonate sunt mașinile testate pe același traseu, la aceeași viteză. Deci am plecat de pe loc, eu trebuia să plec de pe loc. Hai! Și ce uită Luci Popa? Camerele ca de obicei. Cameră de marșarier, frumos, cu, ia uite, indicații dinamice, frumos. Și acum mai avem și acest unghi. Deci dacă vrem două unghiuri, avem și aceste unghiuri și poți seta ca și această cameră să rămână pornită la scurt timp după ce tu pleci cu fața. Dar acum că tot era vorba despre cutia de viteze IMT, hai să vă arăt o chestie interesantă, foarte, foarte șmecheră. Deci, spre deosebire de o cutie manuală obișnuită, unde dacă o bagi în viteză ea cârâie, asta nu poți, nu te lasă. Deci dacă n-ai actuatorul ăla electric băgat, tu poți să tragi cât vrei, mașina asta nu va cârâi trepte niciodată. Niciodată. Nu va cârâi. Pentru că trebuie să apeși ambreiajul. Și ambreiajul este... Ia, poți să o... Ia dă să plece. O scoți. Nu te lasă! Nu te lasă nici să o scoți. Ha, ce tare! Dacă n-ai ambreiajul călcat, nu te lasă nici să o scoți. Deci trebuie să apeși ambreiajul. Continuăm cu clipul. IMT, neapărat. Acum intrăm în pâine. IMT. Da? Noi suntem cu mașina scoasă din viteză și vrem să plecăm de pe loc. Orice mașină cu cutie manuală din ultimii 40 de ani, inclusiv Dacia 1300, inclusiv Cielo, Tico, whatever, mai puțin Porsche Carrera GT, pleacă din ambreiaj. Ei bine, ce se întâmplă cu această mașină? Pentru că are un actuator electric, nu mai are cablu, nu mai are actuator hidraulic, este full electric. Ei bine, fiți atenți aici. Iei piciorul de pe ambreiaj, se turează puțin motorul,
Ia. Pleacă și asta. Dar dacă ai auto-hold-ul activat, nu pleacă. Altă chestie. Se zice că dacă ești în treapta a 6-a, spre exemplu, face coasting și scade viteza, apoi când vrei să o pornești, când apeși pe frână sau pe ambreiaj, dacă mașina are o viteză prea mică și motorul ar muri, îți pornește motorul cu ea scoasă din viteză, chiar dacă tu ești în viteză. Dar ce se întâmplă dacă vrei să pleci cu ea de pe loc, tu ai turația prea mică și îți moare motorul și vrei să iei, decuplezi ambreiajul prea tare. Nu te lasă? Ia. Ba da, moare motorul. Și nu vreau să chinui mașina, dar chiar e interesant de văzut acest lucru. Da. Și în momentul în care ai apăsat ambreiajul, starter generatorul repornește motorul. Scuze Kia, dar am vrut să fac acest test să vadă lumea. Bun. Deci doar dacă ai auto-hold-ul, nu te lasă. Uite, dacă ai auto-hold-ul și vrei să pleci de pe loc, doar din ambreiaj, se turează motorul, dar nu te lasă. Motorul îți va muri dacă tu nu-i dai accelerație. Trebuie să dai un șpriț de accelerație și în momentul ăla s-a dus. Dar plecarea de pe loc este destul de ciudată. Hai să zicem dacă pleci de pe loc cu auto-hold. Este destul de ciudată. Dacă pleci fără auto-hold, atunci ea devine un pic mai naturală și tu poți să gestionezi din ambreiaj toată situația asta, nu? Devine un pic mai naturală, dar nu e mare diferență. Plecarea de pe loc nu este cea mai naturală la cutia asta IMT. Contează doar să te obișnuiești. Pentru că nu ai un feeling în pedală de unde mușcă ambreiajul. Asta e chestia. Nu ai niciun feeling. Pedala este destul de arcoasă, așa springy. Dacă apeși mai tare, ricoșează înapoi. Hop, hop, hop. Oferă destul de multă rezistență. Ia să vedem dacă simțim când pleacă, când mușcă ambreiajul. Nu prea simți. Simți doar că urcă turația și mașina pleacă de pe loc. În rest, ea se conduce cam ca una manuală, normală. Nu trebuie să ambreiezi, nu trebuie să turezi nimic când schimbi, când pleci de pe loc. Dacă vrei să faci un rev matching, se poate face, dar nu ai niciun feeling în pedală sau în accelerație sau mai știu eu unde. Nu. Ia să vedem cum merge motorul ăsta de 150 de cai putere. Și altă chestie, n-ai linie roșie. Nu prea știi cât de mult poți să te duci. Știi că puterea maximă e la 5500, dar cât de mult te lasă? Unde e limitatorul? Ce se întâmplă? Ia să vedem. Are ceva zvâc. Da, n-ai linia roșie. Se plafonează la 6000, 6200 de fapt, dar n-ai linie roșie care să spună, bă, trebuie să o înveți tu. Interesant. Nu m-am mai lovit de problema asta până acum, cu ea că e prima dată când îi dau linie roșie. Deci dacă vrei să îi faci un 0-100, e bine atunci, sau să-i faci faci plecare de pe loc, trebuie să știi că la 6000 trebuie să schimbi. Ia să vedem. Hai să-i facem un 0-100. 10-3 zic ei. 90 limita de viteză pe aici. Hai să vedem cum îi faci dacă tu nu simți în pedală. Dar nu simți în pedală când pleacă. Nu simți ca la un ambreiaj normal. Hai să încercăm. Suta. Gata. Deci cam asta e cu 0-100. Dar într-adevăr nu simți în ambreiaj nimic. Nu simți când se plece ambreiajul. Nu simți mai nimic. Și ce am observat eu, cel puțin până acum, am start stop-ul activat, mașina încă nu mi-a făcut coasting. Poate că n-are motor, nu și-a făcut motorul, rodajul și nu începe perioada de coasting de atunci, dar am încercat-o a 6-a, a 5-a, a 4-a, a 3-a, a 2-a. Nu vrea să facă coasting. Probabil e mașina prea nouă, are 300 de km la bord. Om trăi și om vedea. Acum băgăm update pentru că s-a încărcat bateria. Și dacă s-a încărcat bateria, putem să arătăm cum se oprește motorul atunci când e piciorul de pe accelerație. Acum avem 65 la oră, suntem în viteza a 4-a, motorul este oprit și mașina merge. Mașina efectiv merge. Hai să arătăm ce se întâmplă dacă lași turația să cadă.
Adică dacă lași viteza să cadă la o anumită turație la care treapta de viteză n-ar mai fi potrivită pentru această viteză, că asta trebuia să vă arăt de la început, doar că a fost bateria. E bine, acum se regenerează curent, ia să arătăm, uite aici 47 de minute cu motorul oprit și aici nu, merge la ralanti, face coasting. Dacă o lași, uite, a pornit, ca să știi tu când să schimbi viteza. Atunci când tu încetinești, există două variante. Fie se oprește motorul cum ați văzut acum, fie o lasă la relanti cu motorul pornit. Adică o scoate din viteză, ea fiind în viteză. Deci așa decide actuatorul ăsta electric când să apese ambreiajul sau nu. Ia să-i băgăm. A patra, la 63 la oră, pac, s-a oprit motorul. Ei, în condițiile în care ai nevoie de climatizare, nu se mai oprește motorul și scade turația la ralanti. Și în momentul în care tu ai accelerat, imediat a pornit motorul. Și încă un lucru, timpul pe care eu l-am petrecut în start-stop, am petrecut aseară sau de ieri până azi 47 minute la semafor. Adică mult, enorm, în traficul împuțit din București. Ei, timpul ăsta nu se pune, nu se adaugă și timpul în care tu mergi cu motorul oprit la start-stop, doar atunci când mașina este oprită. Și acum să vă mai arăt un lucru și cu asta încheiem update-ul. Consum în oraș, în București, dimineața 7.7 și consum pe toată perioada testului 7.6 în condițiile în care am mers foarte, foarte mult în oraș. Deci, tehnologia asta funcționează în oraș. Aparent, chiar funcționează. Dacă o scoți din viteză, evident mașina se duce la relanti și am vrut să văd dacă mașina face auto rev match, dacă are sistemul ăla de auto rev match având în vedere cutia. E bine, nu. Dacă ești la 30 de km la oră și dai a doua, mașina tot te va zgudui puțin. Să zicem că ești la 40 de km pe oră și vrei să-i faci tu un rev match, poți, dar din nou, e greu să-l faci pentru că nu prea simți mașina, nu prea simți nici unde mușcă ambreiajul, nici cât să apeși tu pe accelerație. Mai încercăm o dată, ia să vedem. Acum mi-a ieșit. Motorul se turează destul de repede. E destul de avid de turație așa. Nu prea are o inerție mare, are o inerție mică și merge bine. Devine într-adevăr un pic mai zgomotos pe măsură ce crești viteza. Așa se întâmpla și la versiunea hibridă. Dar dacă știi unde să-l ții, e bine. Faza care e? Când vezi aici 2.8, 2.9 turația, 2.0 cât o fi, ți-e cam greu să estimezi. E mult, e puțin, e turată, e subturată. Da, ai indicatorul ăsta de schimbare de treaptă, dar nu îl recomand pentru că zice să-i dai a 6-a la 75 la oră, să ai 1400 de ture. Niciodată. Ar fi fost ok niște ceasuri. Ar fi fost ok. Să vedem. Rev match a patra. Așa cutia schimbă ok, schimbă destul de binișor. Pe viraje se simte mai ușoară decât hibrida pentru că într-adevăr este cu câteva sute de kg. Ruliul nu e foarte mare. Servodirecția se simte un pic mai puțin asistată decât la Sportage-ul hibrid. Decupaje, pielea se simte de calitate, subțirel exact cum trebuie. Și dăm a 6-a. Frâna e ok, progresivă. Mi se pare că are spatele destul de ușor, se ridică un pic, are un picuț de tangaj, un picuț acolo. Dar na, în clasa asta e o valoare bună. Dar per total, mașina se simte stabilă și la 23.000 de euro e aproape afacere. Un Golf preț de listă e 21.110. Fabia aia de am avut-o la test era 21.500 cu rabla și asta e 23.500 cu rabla. Deci valoarea este una bunicică. Așa ca și sisteme de asistență în standard primești sistem de frânare, sistem de menținere al benzii. Nu ai tempomat adaptiv, dar ai tempomat. Nu ai camere 360, dar ai cameră spate și opțional senzor față-spate. E o afacere decentă. Și să știți că se conduce destul de plăcut. Într-adevăr, direcția putea fi un pic mai mult asistată,
Dar acum, asta ține de preferințe. Parcă totul să zic că Sportage GT Line avea o direcție ceva mai asistată. Uite, și acum când am plecat de pe loc din nou, nu prea ai cum să simți ambreiajul la plecarea de pe loc. Acesta este motivul pentru care eu aș alege cutia manuală tradițională. Auto-hold la manuală, rare ori am văzut, dar per total asta este mașinuța. Uite, la 80 intra 6-a, 1600 de ture, motorul nu pare subturat și hai să vedem și consumul, că n-am zis consumul. Deci consumul de când am eu mașina 7,7. Putea fi mai mic, dar în același timp 7,7 e o valoare corectă având în vedere stilul cum s-a mers, și economic, și mers tare, și 0-100. Deci cam asta a fost episodul nostru cu Kia Sportage IMT, transmisie manuală inteligentă. Gata, acesta a fost episodul, mulțumesc pentru atenție, ca de obicei vă aștept în comentarii cu ce vreți voi, vă place mașina, nu vă place, ce părere aveți despre cutia asta manuală, inteligentă, ce părere aveți despre Kia Sportage în general, ce vreți voi, discutăm ce vreți voi în comentarii, le citesc pe toate, niciun, măcar unul nu-mi scapă și răspund la cât de multe pot. Dacă vreți să deveniți membri, cu atât mai bine, în rest aveți like, share, subscribe, mai ales abonarea, dacă vreți să vadă și alții clipurile mele, apăsați butonul acela de subscribe și nu fiți rasiști și faceți butonul de like negru. Atât pentru astăzi, ne vedem data viitoare cu încă un clip. Mă bucur că am putut să vă aduc Sportage-ul de bază și cutia manuală inteligentă pe canal. Vă mulțumesc, vă pupă Lucichi!